Cu mult timp în urmă, în adâncul pădurii exista un sat ascuns în care trăiau niște creaturi micuțe. Ei își spuneau ștrumfi și erau buni la suflet. Dar mai era și Gargamel, vrăjitorul malefic. El era rău. Urăsc ștrumfii! Te prind eu! Vă voi prinde pe toți, chiar dacă este ultimul lucru pe care îl voi face! Pune-o mâna pe voi! O să vă pară rău când o să vă găsesc satul! Pădurea este încă acolo și dacă ascultați cu atenție, puteți auzi urletele lui Gargamel, iar dacă sunteți buni, îi puteți zări și pe ștrumfi. Ștrumfi! Trebuie să-i găsesc pe ștrumfii ăia mizerabili, Azrael. Să-i găsesc și să scap pădurea de netrebicii și nesuferiții ăia mici albaștri odată pentru totdeauna. Dacă va funcționa creația mea genială așa cum ar trebui, Azrael, îi voi putea găsi fără nicio problemă pe ștrumfii ăia mizerabili. Gata, Azrael! Acum voi afla exact unde sunt ștrumfii ăia. Bila magică de cristal arată unde este cea mai mizerabilă creatură. Ce e asta? Nu, eu vorbim de ștrumfi! Aha, satul lor. Dar unde sunt ștrumfii? La mulți ani să ștrumfești, la mulți ani să ștrumfești, la mulți ani să ștrumfești, păsătorule, la mulți ani să ștrumfești. Urăsc ziua ștrumfilor. Încă nu, lacomule. Pune-ți o dorință și suflă în lumânări, visătorule. Îmi doresc să pot zbura într-o lume nouă pe care n-am mai văzut-o niciun ștrumf. Bravo, bravo! Asta e! Să zbor pe o lume ciudată. Aș ștrumfi orice în toată lumea să fiu astronaut. Știu! Am nevoie de... de un vânt bun și... Am reușit! Zbor! Zbor! Nu zbor! Au! Ce zbor scurt, dar ce aterizare ștrumfească ai avut! Da? Râdeți cât vreți, dar eu tot voi zbura până la stele, cândva. Vrajă pentru a face mătura să zboare. Așezați mătura pe pământ spre est și apoi spune stare: uici cuci smuci ștrumf. Hei! Încetează mătura! Urăsc măturile. Ce se întâmplă? Nu vrei să te întorci? Ei, te-am prins, vino înapoi. Hai. Așa. Hei, zbor. Hei, chiar zbor. Ba nu zbor. Un alt zbor ștrumfesc, visătorule. Și o altă aterizare ștrumfească. Veți vedea voi. Într-o zi voi ștrumfi până la stele. Cred?
Cred că îmi pot face o pereche de aripi și... Nu, nici asta n-ar ștrumfi. Frate, în ritmul ăsta nu voi ajunge niciodată la stele. Niciodată! Visătorul e nou! Ți-ai ieșit din ștrumfele, visătorule, adică răul ăla de Azrael aproape că te-a mâncat. Azrael? Unde? Unde? Te simți bine? Mi se pare că ai luat-o puțin razna. Dorința mea a fost să pot zbura până la stele. Oh, dar nu se va împlini niciodată. Niciodată! Oh, cât aș vrea să-l pot ajuta pe ștrumful visător. Asta e. Ștrumfițo, am găsit! Îmi voi construi o navă să mă ștrumfească până la stele. Ne apropiem, Azrael, simt asta. Ștrumfii sunt aproape ai mei. Azrael, bila mea de cristal! Bila mea de cristal e în siguranță, e în siguranță. Hai, cântărețule, dă-i drumul! Ura, ura! Scuze! Urmează știrile ștrufești. Așa, ștruful astronaut anunță dezvelirea noii lui mașinării zburătoare. Toți ștrufii sunt invitați să urmărească cum ștruf dorința lui va deveni realitate când va ștrufi până la stele. Ei, ce părere ai, papa ștrunf? E bine, este o navă foarte ștrunfească, ștrunful astronaut, dar cum funcționează? E cu pedale, papa ștrunf. Pedalele rotesc elicea care ridică nava în aer și mă ștrunfește până la stele. Graba strică treaba. Eu prevestesc că nu va funcționa niciodată. Mai tacă-ți ștrunfleanca, răutăciosule. E, mult noroc, ștrunfule astronaut, drum bun. La revedere! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ștrumfolare! Da, ce briză plăcută! Da, e foarte... Stai puțin, urăsc brizele plăcute. Mai repede! Vedeți? Am avut dreptate! Săracul visător, micuța lui inima albastră s-a frânt. Ștrumful astronaut s-a întristat și nu se va înveseli până nu va zbura până la stele. Dar din păcate nu se poate asta, e destul de greu. Dar a fost ștrumf dorința lui. Da, și toate ștrumf dorințele se îndeplinesc, nu-i așa, papa ștrumf? Da, așa se întâmplă mereu de când mă știu eu. Adică de acum exact 543 de ani, nu-i așa, papa ștrumf? Papa ștrumf, trebuie să facem ceva ca să îndeplinim dorința. Așa este, ștrumfițo, și am o idee care ar putea să funcționeze. Și chiar crezi că acum nava mea va zbura, papa ștrumf? Voinicul a verificat-o și a reparat ce era stricat, să știi. Adică pot ștrumfi până la stele chiar acum? Da, dar mai întâi trebuie să bei licoarea asta de zmeură care îți va da putere în lunga ta călătorie la stele. Elicia se învârte, mai repede, trimiteți norii de fum și zdruncinați bine nava. Bleguțule, ia spune-mi, unde erai când s-a împărțit mintea? Unde eram? Mai să fie, nu știu, poate eram cu tine, istețule. Urăți fumul. Nava mea se mișcă. Am ștrufolat. Am pornit către stele. Ce se întâmplă? Nu este atât de somn. Cred că e de la altitudine. Nu trebuie să... Nu. S-a oprit, doarme. Licoarea de zmeură a funcționat. Repede, scoateți-l pe ștrunful astronaut de acolo și să dezmembrăm repede nava.
Lava e dezmembrată, papa ștrumf. Ce facem cu bucățile? Mâine le ducem într-un loc secret de care ștrumfesc doar eu și atât. Oh, ce bine! Îmi plac locurile secrete. Și 4 semințe de euforbia. Adăugăm suc de rădăcină de mătrăgună. Acum să încercăm formula nouă. Da, funcționează! Dacă m-ar vedea ștrumfii acum... Uite din nou, Azrael! Nu par bun de mâncat! Haide! De data asta nu mai trebuie să-i pierdem! Mai e mult, papa ștrumf? Nu, mai e puțin, puțin! Oh, cât mai avem, papa ștrumf? Mai e puțin! Asta nu mai e nostru. Când mai avem, papa ștrumf? Mai e puțin, glumețule! Mai e mult, papa ștrumf? Da, mai e mult de tot! Dar aici nu-i decât un vulcan, papa ștrumf? Dar ai spus mereu! Vulcanii ștrumfesc foc și fum și alte lucruri rele și groaznice! Așa e, dar vulcanul ăsta este stins! Desigur! Stins! Haideți să ne ștrumfim de treabă! Avem multe de făcut! Muncă, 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 urăz munca. Acești ștrumfi netrebnici, mizerabili și dezgustători au trecut pe aici, Azrael. Privește urmele lor revoltătoare. Haide, sun la mâna noastră. Vino, Azrael. Pisică mizerabilă, cum îndrăznești? Într-una din zile, Azrael, te voi face o pernă cu ploaia de pisică. Oh, no! De ce trebuie să ne ștrumfim mințile în timp ce ștrumful astronaut doarme? Asta e pentru ștrumfi. Stai puțin, să vreau să le... Știi ce e verde, roșu și galben, are ochi mari și dinții foarte lungi? A? Nu, ce? Nici eu nu știu, dar merge pe căciula ta. Ia, urăsc goangele. Bila magică de cristal, arată-mi unde sunt cele mai dezgustătoare creaturi din lume. Așa deci, sunt în vechiul vulcan. Nu e departe de aici, este locul perfect în care să închizi socotala cu creaturile alea mizerabile. Când ștrumful astronaut se va trezi, va crede că este pe altă planetă și noi vrem să fim pregătiți, așa că de aceea am ștrumfit licoarea asta magică, să ne transforme în spumfii. Spumfi? Ce e un spumf, papa ștrumf? Îți voi arăta imediat, blecuțule. Asta este un smumf. Eu sunt papa spumf. Unde sunt? Wow! Sunt pe o altă planetă! Ești ștrumf fantastic! Uite-l că vine, blecuțule! Da, uită-te la el! El chiar se crede pe o altă planetă! Da? Frate, ce prostănache! Oare el unde era când s-a împărțit mierea? Nu mierea, mintea, blegoțule! Oh, da, asta am vrut să spun. Miere, minte. Da. Oare o trăi cineva pe aici? Cred că m-a aflat răspunsul. Eu, prieten, venit cu navă mare. Vrum, vrum! Vrăm, vrăm! Vino să-l întâlnești pe bunicul spumf, cel mai deștept dintre spumfi. Ia spune, mă poți ajuta cu asta? Ar fi frumos din partea ta. De unde vii? De pe o altă planetă numită Pământ, papa spumf. Ești prieten sau dușman? Eu, mare prieten, cel mai mare. Atunci vom face o adunare să vedem ce vom face. Rămâi aici.
Wow, oare ce îmi vor face? Oh. Pardon. Mai avem puțin, Azrael. Mai avem puțin. Gargamel, mai bine îl anunțăm pe Papa Ștrumf. Da, dar se va supăra foarte tare. Ștrumfule, am luat o decizie. Am decis că ești prieten. Bine ai venit pe planeta Spumf. Oh, mersi, Papa Spumf. Pregătiți un banchet în onoarea astronautului. Da! Frate, e foarte ștrumfesc din partea voastră, Papa Spumf. Mă distrez grozav. În curând trebuie să dormi. Ai nevoie de putere să te întorci acasă. Dar nu vreau să mă întorc pe pământ. Vreau să rămân aici pentru totdeauna, mereu. Pentru totdeauna? Dar trebuie să pleci. Papa Spumf! Unde? Gărzi, duceți-l pe ștrumful astronaut la colibă și să nu-l pierdeți din ochi. Gargamel e aici, astronautul nu trebuie să-l vadă sau va ști că e pe pământ. Dar asta e doar jumătate din problemă. Astronautului îi place planeta atât de mult încât vrea să rămână mereu aici. Trebuie să găsim repede un plan. Știu că sunt aproape, Azrael. Îi miros, îi simt. Să vedem. Ce e asta? Ăștia nu sunt ștrumfi. Nu știu cum de ne-a găsit Gargamel, dar cred că e timpul să simtă vitregiile vremii. Bila mea de cristal! E distrusă! Acum nu-i voi mai găsi pe ștrumf! La naiba! Și sudoarea mi-a luat foc. Sunt fleașcă și bila de cristal s-a spart. Ce mai poate merge rău? Da, ce? Ce vreau spune că asta e mâna lui Papa Ștrumf, Azrael. Azrael, pleacă de pe fața mea. Sac de purici. Să plecăm de aici. Au! Pentru a deveni spumf, trebuie să fii curajos și îndemânatic. Da, dar ce trebuie să ștrumfesc? După ce te învârtim, trebuie să spumfești sulița direct la țintă. Ce țintă? Că nu văd nimic. Asta este calea spumfilor. Pregătiți testul cu prăjina alunecoasă. Pentru al doilea test, astroștrumfule, trebuie să te caceri pe prăjină. M-am ștrumfit pe altele și mai înalte, să știți. Îi va lua un zilion de ani să se ștrumfească pe prăjina aia înaltă. Da, așa e, un zilion de ani. Urez prăjinile alunecoase. Aici sunt. A fost o nimica toată. Alo, prăjina asta nu e alunecoasă. Nu e alunecoasă? Bleguțule! Băi, eu credeam că se ocupă lacumul de asta. Da, eu așa credeam, așa credeam. Eu? Credeam că țăfnosul trebuie să ungă prăjina, nu eu. Dar trebuie să facă leneșul. Acum trebuie să traversezi lacul. Ce bine, sunt un înotător grozav. Ce car piatra aia mare. Piatra aia? Dar este absolut ștrumf imposibil. Ce păcat. Buhu? Știi ceva? Îmi pare foarte cunoscută. Nu te-am mai văzut pe undeva? Pe mine, dragă domnule? Nu eu. Pierzi vremea degeaba, tinere. Dacă vrei să fii un smurf, trebuie să traversezi lacul cu piatra aia. Ce? Asta va fi foarte ușor. Păi ce glumă e asta? Piatra aia e... Plutește. Nici nu mă mir. E spumă de mare.
va mai exista un test final. Astro Ștrumfule, sunt gata, papa spun. Trebuie să poți să demonstrezi că poți trăi viața aspră a spunfilor. Trebuie să faci de mâncare pentru noi toți. Să speli vase, să mături. Și trebuie să îngenunchezi în fața fiecărui spunf în semn de respect. Și să-i sărut picioarele. Păi, și nu poți mânca decât iarbă sălbatică. Și nu poți fluiera sau cânta. Indiferent de cât de fericit ești. Și nici de sărbători, inclusiv spunfunul și ziua de spun Valentin. E, deci asta trebuie să faci pentru a fi spunf. Așa că... Păi, de fapt, poate că ar fi mai bine să mă ștrunfesc înapoi pe pământ, nu? De ce se întâmplă? Mi se face somn. Doarme. A funcționat bine licoarea de zmeură? Ar trebui să ne ștrumfim de treabă. Oh, ce bine! Nimic nu se compară cu un ștrumf. Nimic în lume. Uresc asta. Mai avem mult, papa ștrumf? Mai tacă-ți ștrumful ăla odată. Unde sunt? Ura! Ei, sunt acasă! Acasă! A fost ștrumf fantastic, papa ștrumf. Am fost pe o planetă locuită de spumfi. Spumfi? Ei bine, n-am auzit de... Ei au vrut să rămân, dar îmi era dor de casă și m-am întors. N-ai de gând să te întorci acolo, nu-i așa? Chiar dacă zborul pe alte planete este tentant, nu voi fi niciunde mai fericit decât aici. Nicăieri nu este ca acasă. Este mâna lui papa ștrumf, dar va plăti pentru asta. Va plăti înzecit.